Pinkie Pie? Nu vrea așa-i? Ce faci? Te-am întrebat dacă stai și cu tu. Ok. Au! Mă doare! Scuze. Da. Deci, bine. Îmi pare că e complicat până la urmă. Păi da, știu că e minunat până la urmă. Dar e complicat până la urmă. Da. Păi să mergem până nu... Păi la cățelul? Nu. E frică de el. Dar sări. Voi face cum? Trebuie să ții totuși. Hei, am avut și o idee. M-ai copiat. Nu te-am copiat, drăguță. Te-am înmățit. Oh, da. Înțeleg acum. Fluttershy! Sunt bine. Da. Eu mă duc după sărmanul ăla. Așa. Liniștește-te! Doamnelor și domnilor, vă găsiți pe noua noastră Fluttershy! Și pe Pinkie Pie! Pinkie Pie aduce multe surprize. Da, Pinkie Pie, da, Pinkie. Pinkie, ce mai faci, Pinkie? Ce mai faci? Yay! Păi, e cam complicat până la urmă. S-a liniștit. Da. Și important pentru voi. Deci, cine vrea să se joace pe prinsul? Că pe aici. Să nu mai faci deloc asta. Liniște! Hai! Și o să zic ceva. Pinkie, stai! Oamenii spun ceva, Genival. Cine? Genival? Ei, eu sunt Genival. Pinkie, taci! Este superbă și amenințătoare și o să fie superb! Pinkie! Și astăzi este putere! Pinkie! Nea, te rog frumos, nu trebuie să o muști. Ce cotează? E doar o zărmanuță. Pinkie, bai, sunt atât de supărată pe tine. Așa-i? Așa-i? Da? Sunt bine. Da, sunt bine. Dar trebuie să știi, eu am învăț foarte drăguță cu tine. Și oare că ceva este important? Ei, cine crezi tu? Și va fi superb! Pinkie! Ajunge! Te rog frumos, ajunge pe tot de data asta. Cine crezi tu că faci? Nimeni. Bine, acum trebuie să mă duc imediat. Stai, Pinkie!